spasă-mă, când primește robului tău cuvântul tău, care este pentru cei ce se tem de tine. Îndepărtează ocara de care mă tem, căci judecățile tale sunt bune. Iată, am dorit poruncile tale, într-o dreptatea ta viază-mă, să vină peste mine mila ta, Doamne, mântuirea ta după cuvântul tău. Și voi răspunde cuvânt celor ce mă ocărăsc, că am nădăjduit în cuvintele tale. Să nu îndepărtez din gura mea cuvântul adevărului până în sfârșit, că întru judecățile tale am nădăjduit. Și voi păzi legea ta pururea în veac și în veacul veacului. Am umblat într-o lărcime, că poruncile tale am căutat. Am vorbit despre mărturiile tale înaintea împăraților și nu m-am rușinat. Am cugetat la toate poruncile tale pe care le-am iubit foarte. Am ridicat mâinile mele la poruncile tale pe care le-am iubit și am cugetat la îndreptările tale. Adu-ți aminte de cuvântul tău către robul tău, întru care mi-ai dat nădejde. Aceasta m-a mângâiat întru smerenia mea, că cuvântul tău m-a viat. Cei mândri m-au baciocorit peste măsură, dar de la legea ta nu m-am abătut. Adus-mi aminte de judecățile tale cele din veac, Doamne, și m-am mângâiat. Mâhnire m-a cuprins din pricina păcătoșilor care părăsesc legea ta. Cântate erau de mine îndreptările tale în locul pribegiei mele. Adus-mi aminte de numele tău, Doamne, și am păzit legea ta. Aceasta s-a făcut mie, că îndreptările tale am căutat. Partea mea ești, Doamne, zis-am să păzesc legea ta. Rugatul m-am feței tale din toată inima mea. Miluiește-mă după cuvântul tău. Cugetat-am la căile tale și am întors picioarele mele la mărturiile tale. Gata am fost și m-am tulburat să păzesc poruncile tale. Funile păcătoșilor s-au înfășurat împrejurul meu, dar legea ta n-am uitat. La miezul nopții m-am sculat ca să te laud pe tine pentru judecățile dreptății tale. Părtași sunt cu toți cei ce se tem de tine și păzesc poruncile tale. De mila ta, Doamne, plin este pământul, îndreptările tale mă învață. Bunătate ai făcut cu robul tău, Doamne, după cuvântul tău. Învață-mă bunătatea, învățătura și cunoștința, că în poruncile tale am crezut. Mai înainte de a fi umilit, am greșit. Pentru acea